Vacanța s-a terminat pentru Phoenix CSU Simona Halep Constanța. Cu patru noi jucătoare în lot, la care se adaugă și revenirea în circuit a Cristinei Ion, formația de pe litoral este gata de startul în noul sezon. Pauza competițională a adus și unele schimbări în lotul constanțencelor, printre care se numără și plecarea capitanului Andreea Beldian la Universitatea Cluj. În locul jucătoarelor care au părăsit formația de pe litoral au fost transferate trei baschetbaliste din Statele Unite ale Americii, respectiv Ciara Rosten, Jade Vega și Kiana Johnson, dar și una din Islanda, în persoana Sarei Henriksdottir. Chiar dacă timpul de pregătire a noului sezon nu este tocmai generos cu jucătoarele formației constanțene, acestea sunt încrezătoare în calitățile și capacitatea lor de adaptare. O să fie destul de puternic campionatul anul acesta. Noi încercăm să ne depășim rezultatul de sezonul trecut și prin muncă sperăm că vor veni și rezultatele. Din punctul meu de vedere, cred că se poate mai mult. De atât putem să ajungem chiar în primele patru locuri. Sperăm. Și dacă muncim, totul este posibil. Primul meci oficial pentru elevele pregătite de Miroslav Popov este programat la finalul acestei săptămâni, la Cluj, acolo unde vor juca contra celor de la Universitatea în primul tur al Cupei României la basket feminin.